Tematica Introductiv General, SSM. Din meniul Instruiri, apasă pe butonul Adăugare, aflat în partea dreaptă sus. În fereastra deschisă, selectează firma. Selectează tematica Introductiv General, SSM. Denumește tematica cum ai nevoie. Eu voi scrie tematica Introductiv Generală. Selectează domeniul SSM. Selectează tipul de instruire, Introductiv Generală. Selectează prima grupă SSM creată. Astfel, va prelua automat durata instruirii. Nu mai este nevoie să completezi durată curs, categorie și nivel acces. Încărcare clipuri video, poze, fișiere și introducere text manual. Pentru a adăuga un clip video din calculator, apasă pe butonul verde din dreptul chenarului video și vei fi dus la managerul de fișiere. Mergi în dosarul SSM, apoi la folderul 03 Instrucțiuni proprii, iar în managerul de fișiere vei vedea clipul urcat anterior. Dublu click pe acesta și astfel ai atașat un clip video. Pentru a adăuga un clip video de pe YouTube, intră pe un clip pe care îl dorești să-l atașezi în platformă. Apasă pe butonul Trimite sau Share, apasă pe butonul Copy din dreptul linkului. În platforma ISSM, pe linia video, apasă Paste sau Ctrl-V. Pentru a adăuga poze, mergi cu mouse-ul deasupra butonului Adaugă o imagine și apasă pe plus. Din managerul de fișiere din folderul 03 Instrucțiuni proprii, selectează poza dorită și apasă Open sau Enter. După ce a fost încărcată poza, poți repeta operațiunea pentru a adăuga mai multe poze. De reținut: nu este obligatoriu să urci clipuri video sau poze. Pentru a adăuga instrucțiuni, mergi cu mouse-ul deasupra butonului Atașează fișier și apasă pe plus. Din managerul de fișiere din folderul 03 Instrucțiuni proprii, selectează fișierul dorit și apasă Open sau Enter. După ce a fost încărcat fișierul, poți repeta operațiunea pentru a adăuga mai multe fișiere. Pentru introducere text manual, mergi la chenarul Conținut, aflat mai jos. Acest text va apărea pe fișele individuale de instruire. Poți înlocui titlul conținutului cu ce titlu dorești. În chenarul de mai jos, poți să scrii textul manual sau să-l copiezi din lege. Poți pune extrase de lege sau extrase de documente. Salvare. Apasă pe butonul Salvează, apoi te întorci la instruiri.